la un nou episod. De fapt, aș vrea să fac o nouă serie de Agario. Imediat stați să... Am intrat. Noua serie de Agario. Un joc foarte bun pentru plictiseală. Angela. Că m-am luat fort. Hai să ne schimbăm numele. Oh, hai să am pe chei. Dați. Ne schimbăm numele. În plus pe mine mă cheamă Albert Nont. Super. What the fuck? Să ne facem mari pe Egipt. Oh, bă, tu ești prost. E util pe România. De mare cheie. Bă, nu sunt chiar atât de... What the fuck? What the fuck is this, man? Hai să ne schimbăm numele în... Să zicem... Hai să ne schimbăm numele în Ita. Bowl. Hai să ne schimbăm numele în să zicem, nu așa se scrie Spania. Și atunci să ne schimbăm numele. Triplex. Hai să ne schimbăm numele în... FM. Ce nume ne-am pus și noi? FM. Mamă, bă, mă lași de-te în pana mea. Hai să ne băgăm numele Franța. Păi de ce nu așa se scrie Franța? Sau cumva Paris. Mamă, bă, cam e. Deci, atent, numele se numește... Yes. Hai să ne schimbăm numele în Paris. Mă, ești nebun, câte bile arunc. O întrebare pentru fiecare soare, pentru că voi juca mai câinele. Ravros. Mă, noroc.
Să ne schimbăm numele și noi. Nori. Hai să ne schimbăm și noi numele în... Nu. Ne tot prinde Johnson ăsta. Nebunie Johnson. O întrebare pentru fiecare. Așa să vă răspund. Nu! Ce mari sunt. Lume, cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să vă abonați, să dați un like, share, subscribe. Și noi, desigur, ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa, pa, adică, pa, pa, adică.